Atunci Petru s-a apropiat de el și a zis: Doamne, de câte ori să iert pe fratele meu când va păcătui împotriva mea? Acesta este Florin și așa își începe el de obicei diminețile. De obicei. De fapt, doar în timpul școlii, că în vacanță doarme ca porcul. În fine, asta e cu totul o altă poveste. Astăzi, optimist și încrezător, își părăsește locuința. El se așteaptă să aibă o zi ca oricare alta și este gata să o întâmpine cu zâmbetul pe buze. Dar, de fapt, de azi înainte, viața lui Florin are să devină una mult mai interesantă. Florin, astăzi la școală trebuie să discutăm ceva important. Ce îi? Nu-ți pot spune acum, vorbim la școală față în față. Bă, eu sper să nu fie nimic grav. Astfel, Florin începea să aibă dubii cu privire la această zi, dar porni încrezător înspre școală. Acesta se îngrijora cu privire la ce vrea Gabriela să-i spună, dar ce nu știa el e că problema și mai mare se afla la doar câteva străzi distanță. Unde crezi că mergi, mă? Ce vreți de la mine? Florinele, știi că trebuie să plătești dacă treci pe aici. A, serios? De când? De când, spun eu? Și dacă nu vreau, ha? Nu prea e încotro. Victor, hai! Vedeți să abonament, vă rog. Fai, serios acum. Florin, ești la baie? Da, ies acum.
Hei, Gabriela, ce faci? Ce-i cu tine? E legat de ce mi-ai scris azi dimineață? Da. Florin, știi, trebuie să spun ceva, da. Mie poți să-mi spui orice. Nu trebuie să-ți fie rușine. Știu, Florin. Ești un tip extraordinar, tocmai de asta mi-e așa de greu să ți-o spun. Gabriela, tu știi foarte bine că putem rezerva orice împreună. Da, dar din păcate chiar asta e problema, Florin. Nu mai putem fi împreună. Poftim? De asta mi-a fost frică, Florin. Crede-mă, nu e vina ta. E vina mea. Eu nu mai pot fi într-o relație pentru o perioadă de timp și sunt convinsă că o să-ți găsești pe cineva mai potrivit. Stai puțin să discutăm. Nu mai avem ce discuta, Florin. Îmi pare rău. Gabriela, stai! Ce fraier! Durere, trădare, frustrare. Toate acestea sunt sentimente pe care Florin le simte în momentul de față. Prefera mai degrabă să fi fost bătut și jefuit de mii de ori decât să simtă ce simte el acum. Ce să faci? Trăim într-o societate incorectă din multe puncte de vedere. Trădarea încrederii este unul dintre cele mai dureroase sentimente experimentate de om, dar cu atât mai dureros când acesta este manifestat de persoana la care ținem cu adevărat. Cum a putut Gabriela să-i facă una ca asta? Ei doi se înțelegeau atât de bine încât Florin nici nu s-a gândit că s-ar putea despărți vreodată. Când o persoană se îndrăgostește, își deschide inima față de persoana aleasă într-un mod în care nu o face cu nimeni altcineva. Este o senzație minunată să ai pe cineva de partea ta și să simți că nu ești singur în lume. Dar, din păcate, dragostea poate fi și o sursă de durere și suferință. Atunci când o relație se termină, inima noastră este sfâșiată în mii de bucăți. Simțim că ne-a fost mult ceva vital și că nu vom mai fi niciodată la fel. Nu mai simțim acea căldură și iubire care ne era surse de energie în trecut. Totuși, ceva e ciudat. Mai întâi bătaia, apoi despărțirea. De ce se întâmplă toate acestea astăzi? Să fi fost puse toate la cale de către cineva? Dar de către cine? Sigur gunoiul ăla de Nelu. Mii de astfel de gânduri năpădeau mintea lui Florin, dar unul singur era cert. Dorea răzbunare. Cine? Tata? Ce tu mă? Ion este un personaj complex, guvernat de verbele a râvni și a poseda. Și la această confruntare dintre tipic și atipic se situează Ion. Florin! Ce lucru își dorea Ion să aibă? Care era cea mai mare dorință a lui? Prieteni?
nu prea e ok. Trebuie să mă duc să mă plimb. I'd rather no one hurt me. Luțule, ai pus-o acum. Iată că momentul răzbunării a sosit. Atât umilința de care a avut parte, cât și durerea despărțirii aveau să fie revanșate. Florin a găsit momentul potrivit pentru a demonstra lui Nelu că el nu este persoana cu care să-și permită să facă asemenea lucruri. Odată! Oh! De ce? Atunci Petru s-a apropiat de el și a zis: Doamne, de câte ori să iert pe fratele meu când va păcătui împotriva mea? Până la 7 ori? Iisus i-a zis: Eu nu zic până la 7 ori, ci până la 70 de ori câte 7. Tu încă nu mi-ai greșit de 7 ori. Ce-i cu tine aici? Am venit pentru că nu mai putut. Am simțit că trebuie să mă eliberez. Nu o să-ți vină să crezi, dar din același motiv am venit și eu. Îmi pare rău că tu și Gabriela m-ați despărțit, sincer. Da. Auzi, tu de ce ai plecat mai repede azi de la școală? Am aflat că a murit tata. De mult era absent, dar... Acum nu mai e. Și mă doare. Nouă ca oameni ne este mult mai ușor atunci când suntem atacați să ripostăm. Suntem gata să ne facem singuri dreptate și să dăm cu pumnul pentru orice mică nedreptate făcută la adresa noastră. Totuși, uităm că Dumnezeu ne-a chemat la iubire, nu la ură. Sunt curios câte relații de prietenie ar fi fost salvate dacă cei doi ar fi lăsat orgoliul la o parte și ar fi stat de vorbă. Spune nu violenței, arată că-ți pasă.